Viața e plină de șanse. Accepți noi provocări. Crești ca persoană. Faci un pas înainte. Câștigi o viață mai bună. Suntem House of Work și noi înțelegem asta. Avem oferte de muncă. Multe. Diverse și în fiecare zi, în Olanda. House of Work te invită. Un loc nou unde să muncești, să trăiești, să înveți și să te distrezi. Nedēļas laikā es ļoti daudz strādāju. Pēc darba es dodos uz pludmali ar velosipēdu. Patiešām ļoti jauki. Zaten Avrupa pasaportum olduğu için şimdi işim burada. Hollanda'da daha iyi bir yaşam için temel oluşturuyor. Po miłej rozmowie przez FaceTime House of Work pomogli mi we wszystkim, nawet z zakwaterowaniem. House of Work te caută pe tine. Împreună vom găsi noul tău loc de muncă, noua ta casă, noua ta viață. Ești pregătit? Trăiește-ți viața. Work. House of Work.